La Liceul Municipal Sportiv din Chișinău își fac studiile 530 de copii. 100 dintre ei joacă fotbal, dar nu au practic unde exersa. Liceul nu dispune de un stadion, iar tinerii sunt nevoiți să meargă la alte cluburi. Dacă membrii Consiliului Municipal consideră că un liceu cu profil sport nu trebuie să aibă un stadion, și de acum 12 ani stadionul ăsta s-a transformat într-o groapă de gunoi, și locatarii plimbă câinii când copiii noștri sunt fugăriți în toate sectoarele urbii. De mult timp copiii se chinuie să ajungă la antrenamente de dimineață, se trezesc la ora 6 dimineața ca să ajungă la antrenament la ora 7:30 în altă parte a orașului, să facă antrenament și la moment trebuie să plece la ora 9 la școală, la liceu. Și n-au timp. Nici azi Consiliul Municipal nu a putut clarifica situația. De aproape 2 ani am venit cu o inițiativă de a lucra într-un parteneriat privat cu municipiul și de a face împreună, de comun acord, o treabă bună, o școală bună de fotbal. Este un proiect social, că toate investițiile 100% vor fi din partea parteneriatului privat și toată răspunderea, toate riscurile va porta partenerul privat. Dacă domnul Rebeja sau vreun liberal, începând cu domnul Ciobanu și terminând cu cel care vopsește pragurile, îmi dă un exemplu pozitiv când a fost administrat terenul sau înstrăinat terenul în municipiul Chișinău și pe el astăzi se află un stadion, un centru sportiv, noi votăm chiar acum. Dar astfel de exemple la momentul de față nu a putut să-mi dea nici un liberal și nici domnul Rebeja. Proiectul rămâne pe ordinea de zi a Consiliului Municipal, iar elevii liceului sportiv speră că în loc de groapă de gunoi vor avea gazon și porți de fotbal.